Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. În momentul de față văd aici o supărare, o părere de rău pe care cineva o are. Dacă ești într-o relație, văd aici că fie recent s-a produs o ceartă sau persoana asta te-a supărat cu ceva. A fost o supărare prin care ați trecut împreună în alte cazuri. Și este ceva aici legat de un drum pentru unii dintre voi. E o persoană care își ține aici foarte, foarte bine în echilibru emoțiile. Hai să vedem mai departe. Apoi, temperanța. În mintea ta, uite, poți să ai legătură cu un săgetător sau, uite, poți să fii o persoană care în momentul de față ai două opțiuni. Încerci să te împaci cu cineva, încerci să faci acest compromis. Pentru că e clar că în situația asta doar un compromis, să spun că ar mai putea salva situația. E nevoie să ierți, e nevoie să lași de la tine. De asemenea, văd aici o legătură cu o persoană mai spirituală. Este o persoană foarte sigură pe ea, o persoană foarte echilibrată din punct de vedere spiritual și din punct de vedere material. Apoi, în inima ta avem acest rege de spade. Ai legătură cu o persoană pe care tu o consideri rece, detașată, dură. Însă văd pe de altă parte că ai foarte multă experiență din punct de vedere emoțional. Poate ai trecut prin mai multe relații de dragoste, poate ești o persoană așa diferită. Văd aici și o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate ai o astfel de persoană în inima ta. Este o persoană care, să spun așa, trăiește mult timp sau care a trăit mult timp. Simt o energie mai bătrână aici sau o energie înțeleaptă. Și regina de spade. Da, pentru cei care ați întrebat de dragoste aici, e o relație în care ambii sunteți la fel de reci, la fel de raționali. E o perioadă din relație în care fie nu discutați la fel de mult, fie lucrurile sunt foarte clare între voi. Sunteți persoane cărora le place să fie mai mult singure. Da? Ia să vedem. Mai departe. Mai departe, îndrăgostiții și asul de bâte. Foarte multă pasiune văd aici, foarte multă bucurie pentru tine. Îți dorești foarte mult să faci ceva ieșit din comun. Văd aici o legătură cu zodia Gemeni, dar pentru unii văd și o iubire care apare, iar se stinge, iar vă împăcați, iar vă certați. Tu stai aici cu gândul însă la cineva anume. E o perioadă în care ți se recomandă să faci doar ceea ce simți tu. Doar ceea ce simți tu. Îți dorești foarte mult aici, uite, o căsătorie. Îți dorești să și reușești din punct de vedere profesional. E nevoie să te întâlnești cu un prieten sau cu cineva anume. Hai să vedem în continuare. În exteriorul tău sau cealaltă persoană. Uite, eremitul. O legătură aici cu zodia Fecioară pentru unii dintre voi, dar văd aici și o legătură cu o persoană care este singură în momentul de față. Simte nevoia să se izoleze, simte nevoia de liniște, de pace. Este o persoană care a trecut prin foarte multe în această viață și are o experiență extraordinar de mare. Însă văd aici și o legătură cu o persoană care te studiază, care te analizează în detaliu. Dacă ești despărțit de acest om, persoana asta stă aici singur sau singură și analizează foarte mult această situație. Un adevăr, niște vorbe directe, da? Pe care omul ăsta vrea să ți le spună sau le analizează, poate au fost discuții. Cineva aici văd că își dorește ceva foarte stabil cu tine, o familie, cineva își dorește să te întâlnească sau văd aici o persoană pentru care familia este foarte, foarte importantă. Pe de altă parte, așa cum am spus, este cineva care are nevoie de liniște, de siguranță, de prietenie, de stabilitate. E o persoană aici care se ocupă cu banii sau care are mulți bani.
Poate să fie și cineva care lucrează într-un domeniu nou de activitate, fie legat de internet, fie ceva legat de străinătate, fie persoana asta mereu este o deschizătoare de drumuri. Pe de altă parte, văd aici o legătură foarte puternică cu o persoană foarte încăpățânată. E cineva care știe foarte bine ce vrea, știe foarte bine ce gândește, știe foarte bine ce își dorește. Și uite, în legătură cu tine, să știi că și omul ăsta are de luat o decizie. Nici omul ăsta nu prea știe ce vrea, fie de la tine, fie în general de la viață. Stă și cântărește foarte bine situația dintre voi, însă pe un termen mai lung. Sau stă și cântărește foarte bine această situație legată de o călătorie. Dacă este o relație la distanță, să știi că omul ăsta oscilează, nu prea știe așa ce să facă. Într-un fel ar vrea, pe de altă parte nu ar vrea. Pentru că, așa cum am spus, omul ăsta are nevoie de lucruri fizice, are nevoie de lucruri palpabile. Pentru unii poate să fie aici, uite, și un triunghi amoros. Da? Hai să vedem în continuare următoarea etapă. Uite, foarte frumos. Aici văd un loc nou în care veți merge împreună, o bucurie pe care o vei avea, dar și o șansă care ți se oferă. Asul de monede are aici acea energie de prosperitate, de bunătate, de nou început. Persoana asta se pregătește să-ți facă un cadou sau să te ajute cu ceva. Aici văd că în viitorul apropiat ori tu te vei abține foarte mult să nu comunici anumite lucruri, ori discutăm despre un moment în care veți da puțin cărțile pe față, veți reuși să aveți niște discuții serioase. Asul ăsta de monede vine cu ceva sigur, vine cu ceva palpabil, dar în situația asta văd foarte clar aici că o să te simți și puțin ciudat. E ca și cum ți se cere să nu comunici, da? În inima ta. În inima ta, 4 de bâte și arcana majoră, moartea, o legătură cu un scorpion în viitorul apropiat. Uite aici o petrecere, o întâlnire pe care tu o ai cu această persoană, dar pe de altă parte văd faptul că intri în contact foarte rapid cu o persoană sinceră, o persoană care știe ce vrea. Văd o bucurie foarte mare pentru tine, o transformare, o închidere. Este ceva ce îți va provoca foarte multe emoții și să știi că vei rămâne foarte surprins de toată această situație. În mintea ta, wow, regina de monede, 9 de monede. Păi aici în această relație te văd foarte sigur pe tine, poți să primești niște bani sau în sfârșit simți o siguranță, cum că persoana asta este potrivită. Dacă aștepți un răspuns din plan profesional, acesta să știi că este pozitiv și îți va schimba viața. Îți va schimba viața efectiv. Hai să vedem în exteriorul tău sau cealaltă persoană. Wow! În exteriorul tău, în viitorul apropiat, persoana asta va trece printr-o perioadă destul de dificilă, va analiza foarte mult lucrurile și își va da seama că e cazul să lase ceva în urmă, să lase ceva care nu prea mai funcționează. Da? Își va susține foarte mult punctul de vedere, va spune tot ceea ce nu-i place. Da? O reacție neașteptată pe care o va avea, dar și o dorință foarte mare de a se elibera. Fie de o situație neplăcută, fie este vorba despre niște certuri care tot au avut loc. Ce va simți? Va simți că pierde ceva, că abandonează ceva. Dacă este vorba despre planul financiar la mijloc, aici persoana asta se va elibera. Da? 5 de monede și judecata, aici poate să însemne și un moment în care cineva hotărăște să ia o decizie în legătură cu o problemă, în legătură cu această stare de singurătate, de abandon, de probleme de sănătate. Ia să vedem despre ce e vorba.
Este vorba despre o situație, fie legată de un copil, fie legată de oficializarea unei relații sau de liniștea și pacea pe care omul ăsta și-o dorește. E ca și cum va exprima cu adevărat tot ceea ce îl nemulțumește. Ce va gândi? În plan personal, văd o recuperare a unei persoane care are o problemă de sănătate. Poate să fie o persoană din familie. Și uite, să știi aici că se va gândi serios să lucreze la relația cu tine, se va gândi serios să construiască ceva alături de tine, fie un proiect, fie ceva anume. Ceva care, uite, să vă aducă liniștea și pacea. Doi de cupe. Este clar, persoana asta va lucra la această relație, va încerca să mențină situația, dar își va călca pe suflet, pur și simplu. Asul de monede, ce vrea să-ți mai zică? 7 de spade. Regina de bâte. Regele de monede. Este ca și cum aici cineva recunoaște ceva. Fie ceva legat de o rivală, fie pentru alții este vorba despre un moment în care, așa cum am spus, lucrurile devin mult mai stabile și cineva, uite, ia o decizie legată de un ideal pe care îl are. În sfârșit se clarifică lucrurile aici. Văd o persoană supărată, da, sau o persoană plictisită în viitorul apropiat, dar văd și niște lucruri palpabile care se vor întâmpla. Atenție puțin pe această relație toxică pentru alții dintre voi. Oricum ar fi, tu te vei simți bine în toată povestea asta. Da? Chiar dacă persoana asta până acum tot s-a împărțit așa între tine și un prieten, între tine și altcineva, da? Oricum ar fi, apare un cadou și se rupe tristețea, se duce amânarea și uite, apare bucuria între voi, apare pasiunea, apare entuziasmul, bucuria de a trăi. Da? Bun, dragilor, cam acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire. Dacă vrei să mai vizionezi, nu uita să distribui acest videoclip și să recomanzi canalul unei persoane dragi ție. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.